Ok, o mică pauză. Am făcut încă o jumătate de gădată de material. Să mai continuăm aici. Deci uite cum arată. Un material mai moale. Așa. Adeziv de polistiren. Un material mai moale. Care îl punem, uite pe aici, uite așa. O să mai retușez eu la final. Mergem cu plasa până în capăt. Până, uite acolo, pe tot ce-a căzut. Și la bordurica o să-i pun și acolo un mic material. Deci asta ar fi o primă mână, pe care lasă să întărească un pic. Până vine a doua mână. Posibil să mai pun o plasă și la a doua mână, nu știu, văd eu. Și după care un strat final, cu care cobor de aici, direct în jos, până în bordura aia de acolo. Cam asta ar fi a doua etapă. Acum, eu recunosc că arată foarte prost. Și lucrătura, probabil că nu îi dă nicio calitate, da? O să fie foarte mulți care o să spună că nu e bine. Corect, dar eu sunt de acord că nu e bine. Ia uite. Ia uite aici. Mai le ridicăm așa. Și atunci se pune problema, bă, dacă nu te pricepi, de ce nu lași pe altul care se pricepe? Și am să răspund și la asta. De ce nu las pe altul? Păi, unul, ca să las pe altul să-l plătesc. Nu am bani pentru chestii din astea și este o vorbă, știi, când te uiți în jur, eu voi fi eu prost, știi, dacă mă uit în jur prin curaj și sincer să fiu că am văzut și eu lucrări făcute de meșteri pe aici, mult mai proaste ca ale mele, care sunt meșteri, care chiar spune că eu nu spun că sunt brav, eu sunt șofer, poftim. Fac așa amator, dar chiar am văzut lucrare făcută de zidar și mi s-a părut mult mai proastă ca așa mea. Bun, asta e primul motiv pentru care nu apelez la meșteri. Al doilea motiv este că eu nu fac casa asta ca să dureze o veșnicie. Am 59 de ani. Eu știu, voi mai trăi vreo 30. Na, eu zic că 30 de ani ține. Cum au ținut 10 ani. Deci au ținut vreo 100 de ani casa asta, dar ultimii 10 ani în ploaie și descoperită și cu ferestre sparte și tot o stat pe picioare. S-au mâncat aici jos la bază. Acum dacă îi repar baza, mai ține 30 de ani. Asta ar fi al doilea motiv. Probabil că pe părul nu o să-l intereseze deloc casa asta. După moartea mea probabil că o să o vândă. În mod cert, că lui nu-i place prin Bătania pe aici. În mod cert o să o vândă. Și ce rost are să mă chinui acum să muncesc încă 10 ani ca să prind ultimii ani de bătrânețe într-o casă beton, care să dăinuiască după mine încă 3 generații. Nu e cazul. Nu e cazul. E suficient că mă ține 20 de ani, e suficient după care poate să se dărâme. Că probabil, chiar dacă ar fi bine făcută, probabil că tot o va dărâma cineva. Ori prunc, ori la cine o vinde. Așa, și ar mai fi încă un motiv pentru care nu apelez la meșteri, că nu sunt meșteri. Aici în Ungaria, eu am spus tot timpul, nu sunt meșteri pentru așa ceva. Cine sunt niște amatori și iar dacă mergi cu firme, cu alea, da, firmele lucrează bine, cu factură, cu TVA, îți spune și alea, da, atunci mai bine te lipsești de casă, că nimeni e casă ieftină, atunci e casă foarte scumpă. Dacă ajungi să dai pe ea câteva mii de euro și să bagi în ea 30.000, atunci e ca și cum o faci de la zero și nu o faci de la zero pe o structură de pământ. O faci de la zero frumos, cu fundație, cum se cere. Astea ar fi 3 motive pentru care o fac eu prost, dar pentru mine e acceptabil. Și prost că mă deconectează. Sincer să fiu, nu știu, alții au tot felul de pasiuni, merg la pescuit sau la vânătoare. Uite, eu n-am pasiune de astea, uite, pe mie îmi place să dau cu nu știu cum îi zice la asta, cum îi zice, mistrie sau cum îi zice, dau cu mistria, dau și eu pe acolo. Bun, continuăm. Gata, pe ziua de astăzi ajunge, vor mai fi zile mai încolo, mâine, poimine, răspoimine, voi vedea eu. Deci, 2 mâini am dat. Prima au fost cu plasa, moale, ca să adere cât mai bine pe perete. Mă rog, acolo erau cărămizi, resturi de pământ, cărămizi de pământ. Cum au aderat, au aderat. Eu zic că au aderat destul de bine. După care mi-am dat seama că de fapt eu am pus plasa de la nivelul
de unde am dat jos tencuiala până jos și de fapt am mai pus după aia încă o plasă ca să prind și de aici și din tencuiala asta de sus. Deci practic sunt două plase, una jos, așa, și încă una puțin mai sus. Am prins vreo 10 cm, 15 cm din vechea tencuială și din noua tencuială. Jos, polistirene pentru economisi material, că acolo erau niște găuri mari ca să nu umplu așa de mult. Și acum practic urmează mâna a treia, în care voi coborâm peletele, așa, direct la drept, pe bordura aia. Și am terminat renovarea acestui perete. 2 ore de muncă astăzi, cam așa au fost, lejer, fără să mă stresez. Mai am vreo 2-3 ore tot. Deci în câteva ore aș găta tot, inclusiv acolo. O să gata acolo, nu trebuie plase, nu trebuie acolo, chiar numai puțin am mâncat și acolo jos mai trebuie un picuț, dar foarte puțin acolo, neesențial. Și asta pot să spun că e aproape gata. Adică va fi gata, mai trebuie pe urmă șlefuit aici un pic un șvirgăl, o culoare, mobilă, asta vine aruncat afară, îl pun eventual ca să dormim în grădină, undeva la umbră acolo, când o fi căldura mare. Și am gătat o cameră. Parchetul laminat, bineînțeles, și am gătat o cameră. Bun, o să mai filmez și ultima etapă și când o fi gata. Sper să se audă. Și după cum spuneam, multe chestii le fac la fața locului, cum îmi vine inspirația de moment. De exemplu, colțul ăsta de aici e foarte urât făcut. Acum eu am început să zidesc aici un zid și nu se vede, dar acolo e foarte urât. Și mi-am zis, ce să mai îmbat capul cu el și să-l mai îndrept. Oricum aici vine o sobă, vine o sobiță și îi fac așa un zid așa din niște cărămizi din astea așa de pavaj, care au fost 60 și ceva de bani sau 70 și ceva de bani, ceva ofertă acum la Bricostore, la Brico Depot. Deci foarte interesant, astea roșii colorate sunt vreo 70 de bani și alea albe, deci tot aceeași mărime, aceeași material, dar albe, deci necolorate sunt mult mai scumpe. Și atunci l-am luat pe astea și fac așa încet, cu grijă, că nu mă grăbește nimeni, un zid așa, ca să, pe de o parte, maschez imperfecțiunile acestui zid și pe de altă parte are și un rol de a reflecta căldura. Crăpăturile astea ce au apărut pe aici și eu care le-am astupat acum, au apărut de la diferențe de temperatură mari. Deci soba duduia și încingea bine și radia multă căldură, perețile au reci și umezi. Și e clar că crăpăturile astea vor continua acum să apară, pentru că aici sunt mai multe tipuri de materiale. Deci pe de o parte e pământul ăla vechi care l-au pus ăștia cu 50 de ani, 100 de ani când au făcut casa. Este materialul meu care e un adeziv, este mai modern. Aceste materiale au coeficienți de dilatare diferiți. E clar că iar vor mai apărea crăpături. Și atunci am zis că dacă fac zidul ăsta aici, nu au decât să apară crăpăturile, că sunt în spatele zidului. Dar eu aici, în locul ăsta, umplu. Și practic zidul ăsta ce-l fac eu acum va face corp comun cu zidul casei. Pe de o parte îi, cum spuneam, estetică, pe de altă parte rigidizează puțin colțul ăsta de casă. Că asta e important la casele astea de pământ, că astea mișcă, să duc în sus, în jos, stânga, dreapta și apar crăpături. Bine, nu să duc mult, să duc milimetri, dar să ducem câțiva milimetri și deja apar crăpături, pentru că nu au fundație, nu sunt stabile și se tasează diferit. Chestia asta mai rigidizează cât de cât, nu cine știe ce, dar cât de cât mai rigidizează un pic. Bun, hai să vă arăt ce am mai făcut aici.
Deci asta e zidul ce-l fac acum. Uite, asta e sobița asta, care o să vină acolo și de o să-l fac mai înalt un pic. O să văd eu cât nu știu deocamdată. Tot așa, pe moment îl fac. Mă uit la el, văd dacă mai trebuie mai fac, dacă nu, nu. Am terminat peretele ăsta. Ultima dată, acum vreo aproape o lună de zile, lucram la ăsta. Aici era o tencuială așa urâtă și am zis că îl cobor așa la drept. Uite, l-am coborât la drept. Nu e perfect făcut, așa dacă te uiți cu lupa, vezi că nu e perfect. Dar pentru mine e suficient, pentru o casă, la o cameră la țară, așa la țară în ghilimele. Și mai trebuie parchetul laminat. Acolo țigănia aia trebuie să o rezolv și pe aia. Și cât de cât pot să spun că asta e gata. Acum, de ce merg eu așa de greu? Merge greu, într-adevăr. N-am mai postat de vreo lună de zile. Pentru că nu sunt bani. Ca să renovezi o casă din asta, eu am mai spus. O casă din asta trebuie 20-30 de mii de euro să iei și atunci da, vin muncitorii și se apucă ei și renovează. Sau vii tu cu o echipă de muncitori sau prieteni sau alții și te apuci și renovezi. Și îți ia cam o lună, eu știu, 2 poate. Oricum o vară lucri la o renovare din asta masivă, cum e cazul la mine. Ori eu nu am atâția bani. Acum vreo o lună sau 2 luni, deci nu tura asta, tura cealaltă, m-am întors de afară de la muncă cu vreo 1000 de euro. Și făceam calcule pe drum, mamă, să ce rup acum, să vezi cât bag în casa, dar cât fac, cum o să se vadă. E bine, când am ajuns acasă, bani pe cheltuiala aia, pe cheltuiala și nici nu știu cum s-a dus 1000 de euro. Am rămas cu vreo 100 de euro așa, ca să mai cumpăr niște materiale, ca să mai cumpăr un sac de ăsta de ciment. Deci nu, niciodată nu se potrivește socoteala din târg cu cea de acasă. Merge greu, încetuți, da? Când nu te grăbești, cum nu mă grăbesc eu, nu e nicio problemă. Nu mă grăbește nimeni, mai bine fac încet. Dar uite, începe să arate deja. Începe să arate deja. Ce pun aici? Deci, cum am spus, hai să arăt și materialele. Deci, dale de pavaj roșu, care am zis că e mult mai ieftin. Și ăla e un adeziv de grese și faianță. Uite-l aici. Un adeziv de grese și faianță de la cel mai ieftin. Bun, pe măsură ce înaintez, o să mai arăt câte ceva. Et voilà, c'est fini la comédie. 99% gata o cameră. Mai trebuie plintele. Uite-le pe jos, pe acolo, nu mă aștept să se întărească spuma aia, să văd cum le fixez. Acolo făcut, schimbată faianța posibil sau curățenie. Nu știu, văd, încă nu m-am gândit. Aici curățenie. Uite și minunea asta ce am făcut-o eu. Cu scop de design, cu scop de a reflecta căldura, de a înmagazina căldura, sobița e mică. Uite baza casei. Uite baza. Deci uite cum arată baza. Și am ajuns la așa ceva. Deci la baza asta, uite aici încă se vede puțin, diferență de culoare, încă nu e uscat perfect. Se vede. Deci la așa ceva am ajuns, repet, la așa ceva am ajuns din așa ceva. Din așa ceva. Concluzia e clară. Se poate trage o concluzie simplă. Costă casa 6.000, 7.000, 8.000, 10.000 de euro, că așa casele astea vechi în Ungaria, dar reparatul lor te-o rupt. Dacă nu o faci cum fac eu singur, așa, încetuți. Și cu prieteni și cu alea și te duci la firme care faci contract cu ele, cu TVA, atenție, TVA e mare în Ungaria. Da, o fac profesioniști, nu zic nu, dar mai bine o faci de la zero, mai bine o dărâm și o faci de la zero. Iar pentru renovări din astea cum fac eu, îți trebuie neapărat să-ți o faci tu, cu prieteni, cu mătru, cu cine se mai pricepe, dacă vrei să ajungi la casă ieftină. Dacă o iei și te duci la o firmă, nu mai e casa ieftină. Costurile la asta, uite, costurile la asta în jur de 800 de euro, 8-900 de euro. Materiale, am turnat șapă, am pus, uite, folie din aia cu crampoane pe dedesubt, uite acolo ce mi-a rămas, polistiren de șapă din ăla tare, parchetul, minunea asta,
Mai urmează un pătuț aici, mobilierul, asta e egal cu 0, un pătuț. Și pot să locuiesc practic într-o cameră aici. Uite, am și apă. Pot să locuiesc aici într-o cămăruță și să lucrez dacă vreau la cealaltă. Dar nu voi locui aici că am unde locui. Dar voi veni și voi sta și aici. Urmează holul ăsta. Uite, crăpătura aia trebuie să o mai fac. Am mai spumuit pe sus pe acolo. Urmează holul ăsta. Asta mai emea vreo o tură din asta de o săptămână, două. Încet, deci nu lucrați zi de zi, lucrați câte un pic. Deci, cum spuneam, costuri în jur de 800 de euro, materialele. Probabil că dacă apeleam la o echipă, erau dublu sau triplu costurile și nu mai renta. Asta am vrut să arăt, că se poate face, încet, în timp, încet. Nu mă presează nimeni, că am unde sta, aici e problema. Dacă n-ai unde sta, e grav. Nu. Și ție așa ceva. Sau faci o cămăruță din asta, stai aici și restul, dacă îți place să stai în șantier sau n-ai încotro, restul tot lucri, dacă lucri tu. Bun, cam asta am vrut să arăt. Deja pot să vin să stau aici, de tura viitoare, că acum plec la muncă iar afară, iar mă duc să aduc o tură de bani, iar mă întorc, iar mă rupe nevastă mea cu... Vă muiește cu 3 sferturi din ce aduc și mai rămân și mie aici câte 100-200 de euro să mai cumpăr un sac de ciment, să mai cumpăr un adeziv, să mai cumpăr un alta. Da, uite, încet am făcut. De 2 luni lupt cu cămăruța asta, câte un pic, recunosc, au fost câte 4-5 zile când am venit pe aici, dar în rest, 2-3 ore, 4 ore, da, cred că mai mult de 5-6 ore n-am lucrat în nicio zi. Așa, când mi-a picat bine, când nu mi-a mai picat bine, n-am mai avut chef. În ritmul ăsta, dacă tot mă duc și în toată casa, e clar că mi-a 2 ani, 3 ani să o fac. Dar nu mă grăbește nimeni. Eu sper totuși în anul ăsta să avansez un pic mai mult. Deci, așa poate să arate o casă din ce ați văzut cum arata la început. Cumperi casa veche, dar dacă o prins o umezeala, îi bai. Și cam casele astea vechi, așa de pământ, care sunt ieftine, cam așa sunt toate. Cam așa sunt toate. Bun, continuăm tura viitoare, toate cele bune și frumoase. Mă duc în grădină să mă întind un picuț pe soare afară. Ne auzim. Ceau, ceau!